Ca și... Dă înapoi. Du-te acolo la picioarele iepișă. O vezi pe ea în cap, nu pe alea lângă mine. O trage-o să o lasi liberă de hăț. Să nu o tragi pe tine. Ia Adela. Gata, tată. Gata. Gata, tată. Hai, păpuși. Stop. Dau înapoi. Gata. Doar să știe ea cât slăbește. Nu mă filma pe mine. Păpușa, ia tati, ia! Ia tati, ia! Ah, sus! Sus, păpuși! Aha. Sus! Stai, hop! Slăbește apa la piept. Așa. Andres, Pedro, nu mă mai tras pe tine. Ia, păpuși! Ia, n-auzi! Ia, tati! Hai-ți, hai-ți! Sunt pe căi. Odată, tati. Odată, n-auzi! Ia, ia! Mai bat și căruța așa pe lungit. Ăla dă și bala. Și blana mea. Odată! Te duci mai mult să-i pe ea la picioare. O prinsei până acum nu mai e picioare. Toată, nu mă picioare. Toată. Rap, așa. Așa, așa, să iei biful. Ia hai! Ia hai! E tată înăuntru! Îți! Îți! Hop! Înapoi, înapoi! Mai zi și tu așa. Încet așa. Nu tragi de ea. Adela. Ia, tati, ia! Sus! Sus! Hai, hai! Hop, hop. Mai dă-i și pe coastă. Odată, tati. Ade. Odată, n-auzi! Sus, n-auzi! Au, vin la tine și te mănânc. Sus! Ia, hăți! Hăți, n-auzi! Ia mai mult din lateral ăla, nu mai lua pe mine. Nu te iau pe tine, asta e chestia.
Hai, ia apă că te bat. Ia, hai. E odată, n-auzi. Ha. Au, să de ce-ți dau eu ție. Sus, sus. Stai, hu. Se filmește caii lui Pasoi când ajunge dreptul lor. Fete, ia! Ia n-auzi! Lasă caii în pace că te bat. Hai! Hăți sus! Sus! Dio! Sus, n-auzi! Stop! Ia să-i că tot nu e lușcă de aia mică mână, asta nu fac, doar să te vadă pe aici. O, nu e lușcă. Iet! Aoleu! Sus, n-auzi! Nu da, ia, lasă. Ia, ha! Hop, stai, hu! Auzi ce incursiuni face aia. Îl lași pe amândouă. Ia, hai! Sus! Dă-mă în mână. Dă una ăsta. Nu faci așa. Păi decât să o ai în mână. Vezi că ține de căruță. Ia uite cum face căruță. Gata! Gata! Gata, n-auzi! Sus! Înapoi! Înapoi, dă! Gata! Gata, sus! Ho! De ce-i zici, mă? Ha? De ce-i zici? Păi a căzut jos. Nu-i zice, lasă-o pe ea. Adelă! Gata, tată! Ia, hai! Să ne auzi! Aoleu, cățate, mănânc! Hăți, hăți! Stop! Ho! Scăpă. Prea dracu de scârbare. Ia n-auzi că te mănâncă acum, prea dracu de jabă. Ia, Adel. Ade. Ia, hai! Sus! Sus! Ho! Stop. Ia tu de ține de mea. Ha? Ia tu de. Vino încă. O cu tata, hu. O, tata, o. Înapoi. Lăbește. O dată. Ia o dată, ia. Ia, hai! Hai! Ia, hai! Sus! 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 Stop, ho! Ho! Înapoi! Bravo! Bravo, dă înapoi! Ho! Ho! Bravo, tată! Păpuși! Ho! Ho! Odinește-te! Ho! Ho! Bravo! Bravo! Hai!
Dacă nu mai mult. Ia! Ia ha! Ia ha! Sus, tati! Sus, puică! Ia hați! Hați! Sus, tati! Sus! Hop! Ho! Ho, ho! Dă înapoi, o direct. Ho! Bravo! Ho! Dă înapoi, n-auzi! Dă înapoi! Ho! Ho! Bravo! Bravo! Ho! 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 Ia! Ia ha! Ia ha, tat! Ia! Ia tu, hop, hop, hop! Ho! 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 Odată tot. Mă, ce e ăsta? Câine? Căsăi. Mușcă? E căța? Adelă. Adel. Ia, tati. Ia. Ia! Ia, n-auzi, ia! Ia, tati, ia! Sus! Hați! Sus! Ho! Ho, ho, ho! Fetița! Fetița! Păpușe! Stai! E bună! O găsi șuria. Ha! Gata! O! O! O dile! O dale picior! O! O! Vete. Iată, ia. Hai că mă alță. Ei. Azi nu se te bat. Adele. Iată, ia. Ia! Ia, n-auzi, hai! Ii, sus că te mănânc! Ia, hai! Hai! Hai, stat! Sus! Sus! Ho! Stai, ho! Ho, ho, dă înapoi! Ho! Ho, ia-te la ea! Păi ce facem aici? Dă înapoi! Dă înapoi, dă! Ho! Aoleu! Căța! Ho, tată, ho! Ho, ho! Mai dăm o dată! Ia, tati, o dată! Ia! Ia! Ia, ha! N-auzi! Hai, căța! Hai cu dată! Sus! Ia, hați! Ii! Hați! Hop, stai, ho! Ho! Gata, alții.